Vineri 4 decembrie, în incinta primăriei municipiului Chișinău, au fost organizate dezbaterile politice publice pe tema inoportunitatea sau oportunitatea alegerilor repetate în Republica Moldova în viziunea tinerilor. Institutul de Relații Internaționale din Moldova a organizat această masă rotundă cu scopul de a atrage atenția partidelor politice asupra gravității situației în care se află Moldova. Un grup de analiști tineri de la Institutul de Stat de Relații Internaționale din Moldova a lansat proiectul dezbaterilor publice referitoare la alegerile anticipate din Republica Moldova. În acest scop au fost evidențiate mai multe subiecte pentru dezbateri și, în final, se preconizează adoptarea unei adresări către parlamentarii Republicii Moldova. Le dorim succes tinerilor Moldovei care vor să influențeze procesul decizional. Astăzi este un eveniment ceea ce ține de noi, tinerii care au mare inițiativă. În contextul blocajului politic, al situației instabile sociale din țară și a crizei economice acute, noi tinerii am hotărât să întrunim aici o mică manifestare pentru a aduce argumente suficiente pro sau contra alegerilor anticipate din Republica Moldova. Ideea principală a acestei conferințe este metamorfozele care sunt loc în Republica Moldova și toate schimbările care sunt la nivel atât regional cât și național. Scopul acestei mese rotunde este de a chema toate formațiunile politice cu scopul de a ajunge la un numitor comun și anume de a alege șeful statului. Sper să fie binevenită și să avem un rezultat foarte pozitiv. În primul rând, noi ca tineri ținem să aducem un mesaj mult stimaților noștri aleși, da, ai poporului. Dați-vă bine seama, dacă jucați atât de mult și în continuare viața acestui popor, nu cred că veți mai avea șanse la unele eventuale alegeri să treceți în foturile moi din Parlament. Tinerii studenți ai facultăților de politologie și nu numai, la fel ca participanții din partea partidelor politice, au ridicat problemele sociale, economice și politice cu care se confruntă Republica noastră în această perioadă. La această ședință sunt evidențiate mai multe subiecte prin care tinerii își manifestă îngrijorarea față de cele ce se întâmplă în sistemul social, politic, economic din Republica Moldova și lansează o adresare către parlamentarii Republicii Moldova de a alege președintele în data de 7 decembrie 2009. Ne-am propus ca obiective să stabilim niște linii clare prin care și ceilalți ar putea înțelege cât de tensionată este situația la moment și cât de importanți sunt tinerii în influențarea deciziilor pe care le ia guvernarea. Considerăm că este foarte necesar ca cel puțin generația nouă a Republicii Moldova să ia inițiative spre a transmite mesaje clare, concise, elitei politice. Prin urmare, mizăm că la 7 decembrie președintele Republicii Moldova să fie ales, iar tinerii să nu mai locuiască într-o țară în care predomină instabilitatea și criza permanentă. Țin să menționez că fracțiunile parlamentare trebuie să-și redirecționeze activitatea pentru stabilirea pozițiilor și funcțiilor în altă direcție și anume aceea de a activa în folosul cetățenilor Republicii Moldova. Doar în acest fel vom putea depăși situația de instabilitate și de a asigura o dezvoltare multidimensională a Republicii Moldova. Мы, как будущие специалисты, политологи, как будущие аналитики, хотели бы предвидеть те последствия, те катастрофические результаты, которые могли бы последовать после неизбрания кандидата в президенты господина Мариана Лупу. И это нас подтолкнуло. Неизбрание может привести к социальному краху, к экономическому, социальному и политическому кризису. Общество будет дифференцировано на два лагеря – за коммунистов и за демократов. Общество будет дифференцировано на несколько лагерей, соответственно, наши, ваши. Чужие, свои, румыны, русские, ну и так далее. Poporul nu mai poate să rabde aceste capricii, acest circ și dacă nu, sunt sigur că cei care vor crea impedimente pentru alegerea șefului statului nu vor mai trece în Parlament, pur și simplu.
Păi situația politică este una complicată în momentul de față, deoarece sunt multe diversiuni în ceea ce privește, în primul rând, alegerile președintelui. Factorii care s-a ajuns la această situație sunt instabilitate și neînțelegere între partidele politice. Cred că după alegerile președintelui situația se va schimba cât și în țară, cât și pentru tineret. Organizatorii și participanții au dorit să fie auziți de clasa politică a Moldovei și au încercat să-și argumenteze pozițiile referitor la criza politică din țară. Deși neputincioși în fața sistemului, tinerii au dat dovadă de o pregătire profundă a problemelor societății și au încercat să facă publică opinia lor, populației în sine, dar mai ales persoanelor care ne conduc țara. Chiar dacă niște tineri sesizează importanța alegerii șefului statului și rezultatul grav care poate surveni în rezultatul nealegerii președintelui, da? Păi atunci nu înțeleg cât de competenți sunt pentru aceste funcții și fotolii moi deputații, care sunt contra acestor alegeri. Știm cu toții că situația din Republica Moldova este una foarte complicată acum, de aceea grupul de studenți de la IRIM, după ce au studiat rapoarte ale guvernării, informații asupra temei, au decis că ar fi bine să realizeze această masă rotundă. Нам нужен сегодня политический класс, который бы основывался в своих действиях на следующей концепции: за Молдову, за молдавскую территорию, за молдавский народ и за молдавскую государственность. Societatea noastră e dispersată în mai multe tabere și incapabilitatea de a negocia, de a merge spre un consens național, spre a pune în centrul atenției statalitatea și prosperitatea, dezvoltarea Republicii Moldova, anume a dus la dispersare de idei și conflicte.